Bună dimineața! Astăzi este luni, este prima zi de vacanță, prima zi din vacanță de Paște. Așa că noi plecăm în România! Avem avion la ora 14 sau scurt înainte de 14. Plecăm direct din Memmingen, direct la noi la... Unde știi în ce oraș? Bacău! La Bacău, yeah! Este prima dată când zburăm direct în Bacău, până acum tot timpul am zburat în Suceava, în Târgu Mureș sau mergeam cu mașina. Este prima dată când zburăm spre Bacău și ne bucurăm foarte mult, pentru că nu vom mai petrece așa mult timp pe drum. Da. Vă bucurați că mergem acasă? Da. Ce vreți să faceți cel mai mult acasă? Să jucăm cu Fabi, Ana, să cu mamaia și să facem și mai multe lucruri. Și Da? să mergem la mamaia Da? Ani. La mamaia Ani, da. Și la Rocky. Da. Da, trebuie să-l revedem pe Nu vreau Rocky. niciun câine. Nu vreau. Eu nu vreau. Și am ajuns la aeroport sau aproape de aeroport. În parcare am lăsat mașina aici Mă bucur. și Mama, ia uite ce mașină. mergem spre aeroport. Miriam, Da? cum ești? Bine? Te bucur că mergi în România? E mai mare geanta ca tine. Vrei să o iau eu? Da. Nu? Ștefi, îți place? Da, și mă bucur că, deci când coborâm de avion, atunci suntem acolo, deci în, cum se spune, În oraș. așa, da, în orașul nostru, deci nu mai trebuie să mergem 2-3 ore până acasă sau ceva. Și tare. Mama, Da? tata și tata sunt mai în față. Da. Ei sunt mai rapizi decât noi. Miriam ia toate gențele la rând, care e mai ușoară, vrea să o ducă ea. Și o să le încerce pe toate până la aeroport. Și Miriam ia de la mine Așa. și Ștefi nu ia de la mine. Pe Ștefi are geanta ei. Nu? Și dai geanta ta. Și eu am geanta mea, da. E mai mare de geanta ta. Vai, dar bate vântul, mie mi-este frig. Miriam, nu ți este frig? Nu. Sigur? Nu. Miriam, ce o să faci prima dată când ajungi la mamaia? Îmbrățișez. O îmbrățișezi! Oh, ce drăguț! Bravo, Miriam! Nu stăm acum de câteva ore la aeroport și avionul nostru are puțină întârziere, dar am văzut la ceva în timpul ăsta. Vreau să vă arăt ce am văzut. Deci chiar nu arăt chiar așa de bine, că erau culori, dar trebuie să fie și copaci. Și aici un... Da, este destul de aglomerat, sunt foarte mulți oameni, nu știu câte am înțeles, să aibă și vreo 15 minute de întârziere. Avem dreptate. Tata, nu văd nimic, e ca acolo unde e apa. Mama, vreau să stau la... Miriam, ce mănânci acolo? Miriam, ce mănânci acolo? Îți place? Dar ce au zis Matei? Matei, a spus ortopid. A spus Matei că nu mai poate să mănâncăm udele astea și a mâncat ciocolată. E bună mâncarea din avion? Miriam, ce trebuie să faci? Ce trebuie să faci când ți se înfundă urechile și nasul? Bravo, Miriam! Și am aterizat cu bine, cu întârziere de 40 de minute, dar totul a decurs fain. Știi cum a fost? A fost bine, dar am o problemă că mereu mi se fac cumva mi se fac urechile ciudate. Ștefi nu a stat lângă mine în avion. Ștefi,
Cum a fost? A fost foarte bine și am făcut foarte multe Ți-a fost frică? poze. Nu chiar, puțin așa, dar nu chiar atât de mult. Ne bucurăm că am ajuns acasă. Încă n-am ajuns acasă la familia noastră, dar am ajuns în Bacău. Miriam, te bucuri? Da. Și acum mergem să Acolo a fost familia. o poliție. Da, a fost controlul de la vamă. Pot să merg în spate și te mă puțin. Na, șefi. Unde ești? Chiar, deci, e tare că am venit iar așa în România. E frumos că putem să ne vedem familia și așa cum se poate. E așa o casă care parcă stai, când eu când vin aici, casa mea care stă de vreo... Cu ceapă! Când ți-ai mică sau ceva. Da. Mama, ia vino!